Bălasco, ia. Haide, Antonio, haide. Nu-i nimic. Haide, coboară, Victor. Vezi la un pauz de stânga. Iar Bălasco, haide, Antonio. Haide, Antonio. Bravo, Edgar. Patrick, mai repede. Patrick, nu pe exterior. A plecat între ei. Târziu, Andrei. Haide, Paul, prea ușor, coboară acum. Da. Raul, hai să jucăm cu latul simplu, că tot așa greșit dăm. Caută omul liber. Vezi că vine din prima lungă. Patrick, mai înțeles? Se găsește latul. Singur. Coboară Marco. Da, întâmpină la acolo. Antonio pasează. Haide, vino. Două până în spate, sunt blocați. Haide, Antonio. Haide, Victor. Du-te. Atât, rămâi, Victor, rămâi. Du-te, Victor. Acolo. Urcă, Eric. Atât, lasă-te portar, te uiți stânga-dreapta. Dă-i-o, urcă din preluare. Haide, Victor. Păi loc. Bălasco, vedează să se îmbeară. Vino, Coman. Ieși acum, Antonio. Ieși. Da. Haide, iau, încă o dată. Haide. Da. Mai atent. Eduard. Hai puțin conectat. Bravo, te ajută, haide. Hai, Victor, haide, Victor, du-te, Victor. Du-te acum. Benzenberg, vigyázz. Paul ai om, spatele lui stau, ez-ți bolat. Nu ieși, Paul. Singur. Haide, Antonio. Din preluare, pe lângă el ușor. Marc. Paul, E ok, ai gândit, ai vrut să joci, ai nu gândit ca și tine. Hai să terminăm faza. Raul, trebuie să mă gândesc și la faptul că pot să primesc pasă, urmăresc. Haide, Victor, mai tare un pic, ia repede. Osmos, Miguelso, ez az ügyet, nem baj. Gyere, Bălasco, din prima, David. Așa, Antonio. Eduard, te rog așează cu fața, așezi, plec. Ai om. Egyedül, Balázs, egyedül. Calm. Așa, Antonio, Patrick, scupă piciorul. Du-te, Victor. Haide, Victor. Urmărește, Antonio, nu se întoarce. Poți. Vine. Da. Haide, Antonio, Dacă doar. mai pui atât curăm pe față. Măi. Hai, omul în față, măi, nu putea aici. Hai, Raul, apare Raul! Din prima, Paul, că vine. Mai tare. Așa. Antonio. Ia una din aia albastră, fac. Nu, acolo trebuie să dăm gol. Hai, ia un, David. Ești, Antonio. Joacă. Da. Haide, mai hotărât un pic. Deci fă, Raul. Bonenberg, Bence. Ține-o teren. Da, bună intenția. Haide, Antonio, mai repede la loc. Merge de aici. Din prima pe Victor. Bine. Nu pierde. Bine mută în zonă centrală. Roman. Așa, Eduard. Haide, Antonio. Vino la față, că n-are știe. Nu mai știi. Din prima, David. Haide, Victor. Hai, du-te, Victor. Haide, Victor. Iară, Bălasco, nu iei meg. Vezi că pleacă, Antonio, pleacă. Da, fac. Coboară, Victor, uite. Păi loc, Eduard. Viați, Bence. Singur nu ieși așa mult. Din prima. Înceapă. Bravo. Iară, Bence, ne rugion. Ești șut. Da, Marc. Ai avut una care puteai să fie. Marc, stai la mine. Ai avut două în care puteai să preiei, să te faci că dai și te duceai pe lângă el. Fă diferență un pic la finalizare. Hai, Coman! Andrei, târziu ești! Poți! Igen, sok! Haide, Antonio, nu acum mă limbi! Da. Uite, Antonio, dar nu acum te limbi! Asta e. Edu! Edu! Vino în dreapta, nu te marc vârf. 30. Ok. Haide, mai atent un pic. Nu-i băla, pleacă, Antonio, pleacă, nu veniți pe el. Fața, Edu. Eduard. Antonio, nu mai face efort. Nu, acolo trebuie să stai, plec. Mă lasă singur cu adversarul, cu portarul.
De ce mă iau Haide, la Victor! luptă? Hai, Victor, haide, haide, Urcă haide! din preluare, păi Rămâi, Antonio, urcă, rămâi, rămâi, hai comand, rămâi. urcă, hai Du-te comand. spre centru, du-te spre centru. Așa, acum. Ia-o, mă. Cine așează, Petru, cine așează? Eteri! Haide, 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 Era haide. mingea ta. Uite, mergi cu Paul. Da, Nu te Marc. grăbi. Doi, Haide. urcă cu șuteric. Victor, coboară un pic. Da, Ezus bolat. bă, Mendele, acolo, men. Eric, nu. Cosmos. Untoșon. Te bola mi. Iere, nemboi, iere fel. Marc, nu mai veni pe el, Marc. Nu te întregi. O să vină. Haide, Antonio. Vezi că pleacă, în spatele lui stau. Așa, iau. Haide, Antonio. Eric, dincolo, În față Andrei. porții. Deci eu forțez cu talpa. Bravo! Iare Bențe. Talp. Da. Vedeți că aveți om. David, aveți adversar, da? Fiți atenți. Gheorghe Bențe. Iare Bențe. Ești, David, ești. Bravo, Edi, prinde. Nu-i nimica, atenție! Bravo, mai atent la prima. Paul, nu s-a Atenție, terminat prima. faza. Trebuie să cobor. Stați-vă, uitați. Prea vrem fiecare să rezolvăm singur. Sus! Hai, Andrei! Ia-te înainte. Bravo, Marc! Eric, Da, Raul, să pentru tine! Eduard, uite-l! Bravo, Bolan. Da, Haide, bă, Antonio. Eduard! Haide. Da. Haide, Victor. Da, așează. Atât. Ia om acum. Da. Bă, comand din marcaj. Veselăți. Paul Da, nu merge e cu și șut. tu. Aveți adversar, iară Bențevele. Bine. Paul, Andrei. Da, Da, centrală, vreau să ai cu fila țară. Ok? Hai, Antonio, la loc. Nu te grăbi. Noi. Acolo, Eduard. Da, calm. Ești atent la adversari. Bine, Stânga cine dreapta. vine zona Du-te, centrală? Victor, Du-te. Încă o dată răbdare. Orăț Bolan, Onembere. Urcă, pe loc. Haide, Raul. Atacă-l, Antonio. Intru zonă centrală, Raul. De ce? Antonio. Rămâi în margine și de acolo atacă. Nu mai sus acum. Vino, Victor. Duge-și Bențe. Haide, Victor. Hai, Victor. Calm. Vezi că ai adversar. Urcă. Așa, Victor. Da, Din hai, prima, Marc. vezi că vine. Bravo, Marc. Da, Andrei. Da. Au iarăși aici. Da. Paul, Bravo, nu amândoi. mai ieși. Ține linia. Luați-vă om. Bențe. David, ia om, bă, la scocopul po. Ia om. Ce să tacă, e live. Am și este link și... Hai la loc, David. David coboară. Înainte. Hai, Victor. Da, Haide, Paul, iau acum cu trebuia. tine. Așa. Iar Coboară acum, prea repede, coboară, Raul. Paul. Eric. Paul, coboară. Ai ieșit Fii tu. bine, ai blocat cobor. Ezus bola. Diere. Loc unde văd cu Ezus, fața, uite. Andrei. Da. Iughi. Paul, nu tu ești. Deci fă Eduard. Bravo, singur. Eduard, prea zonă centrală. Bine. Hai, Antonio. Vino. Haide. Haide, așa, tare. Hai, mă, Eduard. Bravo. Forci! Omul David. David, Eduarda, omul. Marc. Hai atent. Victor, haide. Hai atent, da? Lasă să joace. Acum toată lumea. Haide, Filip. Bravo, Patrick. Pune jos pentru tine, Eduard. Da? Intră pe teren. Stânga dreapta.
Intrăm post Lasă, safety. Filip, Pune-te urcă jos mai sus. pentru tine, mă. Nu vreau să joc. Nu mai ataca. Mai înțelegeam că te-ai discutat. Haide, Antonio. Scoate de aici, scoate de aici, da. Afară, Raul! Rămâi, Paul, acolo. Joacă fața Haide, porții, că David. trebuie să fie acolo! Acolo, da! Bine, Marc, nu-i nimic. Control mai bun pe prima. Vigyáljunk az ellenfélre, Bence, megint elszaladt. Hogy félre szintára, David. Du-te, bate tu, David, bate tu, David. Merge, David. Merge, David. Hai, Filip, haide, haide, haide. Lasă portarul. Acum, du-te. Du-te. Haide, Filip. Urcă, Andrei, finalizare, urcă cu finalizare, zonă centrală. Da! Și! Da, Andrei! Asta vreau, Andrei, bravo! Balasco. Bravo, Andrei! Üresen marad az emberek középen. Ai văzut? Îți fac lateral, dacă Raul stă bine cu Eduard, fac lateral, ai toată forța afară. Mai ai nevoie de curaj. Pleacă, Antonio, pleacă, nu mai vine. Da, acolo, Marc! N-are cum. Caută! Prea bun! Antonio, nu mai dormi. Da? Atacă toată lumea, vine Raul! Antonio, Filip, urcă mai sus. Intră! Ia om! Bum! Ei, ai dat cu toată tibia. Ăla spune sau lui Beleu sembe. Haide, Antonio, iară Bolasco. Paul coboară. Haide, Filip, moră-ți, moră-ți. Atât jocul, da, Atât, mă Filip, atât, îl toată lasă lumea. acolo. Lasă-l acolo că te scoți singur. Uite, coboară acum. Paul, rămâi. Du-te, Antonio, du-te. Joacă în trei. Du-te. Rămâi, David. Du-te, Antonio. Bravo, David. Da. Încă o dată, mai bine, vin. Antonio, ia om. Rapid, du-te, ia om. Bravo. Bence, ne maradj le tőle. Ne késted megint. Ugyanazt csinálta kétszer már. Patrick. Eric, Du-te, Filip, du-te, fiate. Iaca, Antonio. Lo prinde, Edi. Marc. Ludo. Raul, Forse încet. torni me lo sta. Hai de jos maleta aia de pe tine că te suport. Hai de jos. Singur, David, singur. Dincolo, Paul liber. Ține de ea. Bandă liber. Haide, Filip. Haide, Filip. Vino, Antonio, sus portarul. Pleacă sus, Filip, urcă sus. Înainte, aici. Hai la ea. Hai repede cu Iuția. Doar spălare. Rămâi, Paul. Rămâi. Hai, Raul. Merge. Vezi, Paul, ai adversar. Joacă, Eduard. Haide, Paul. Eduard. O duc cu pe al Paul coboară mai repede. Hai un pic, mai Vino, mult. Filip, pe partea lui. Atât. E dublat cu el. Toma, Balaj. Așa, da. Scurt. Bravo. Balaj. Három ellenfelem van, ott add tovább, meg is fordulsz visszafordul. Én vagyok az edző, vagy te? Aha.
Haide, iau! Haide, Antonio, vino, du-te, ieși! Uite aici, David, bravo! Hai, Filip! Du-te, Antonio, tu bați! Lasă-o, nu mai dă de acolo. Haide, Filip! Paul, ai om, David coboară, ai om! În spatele lui stai! El singur cale. Haide, Filip, du-te! Uite, a plecat stânga! Hai, Filip, după el, hai acum! Că te-ai scos singur! Da, Ian, bravo! Bravo, Ian, fața porții! Bravo, Ian! Bravo, David! Bravo! Filip, Andrei, pasează, Coman! că nu poți singur! Luați-vă om, hai, Edu, Antonio. Ian! Atac de pe careu! Om, Toată Paul. lumea! Hai, Uite Eduard, el. intră Eduard în Hai, careu! Fabienberg. Chiar repetează! Ian! Eduard! Unde plec? Nu atac portarul! Coman, Andrei! Eduard! Antonio! Iar mult pe ăla! Haide, Filip! Lasă-o afară! Bravo, Ian! Paul la loc, bola scoie, Emre! Luca Trip, ții mai în Ia-o, spate, ia-o. mai sus. Paul, nu tu ești acolo! Vrem să te defende, Da, Paul, Luca, de la acolo loc! poți să vii chiar și cu șut. Din Hai, prima, Raul. dă de Hai, acolo! Raul! Amândoi Raul vă Chiar oprim. bola! Uite! Paul coboară! Vino, Filip, vino! Ez ben, ne menjen el! Bravo, Filip, haide, Filip! Direct, Bence! Marc, Paul, ai om! Haide, Filip! Uite gola! Haide, Filip, haide! joacă cu Iona. Raul, Filip! nu, Raul, bine, Luca, pleacă mai sus, Raul. Raul. Vezi, David, coboară, David! Iar gola! Două dincolo, Matei, două Iar! dincolo. Haide, Antonio! Da, două dincolo. Ia, Bence! E Bence, Da, Ian, da. Paul, tu Atent, Ian, Bence, atent fisiere. acolo. Haide, Paul, lasă mingea, David! Antonio, urcă mai sus! Bola, vem Kirdel! E Jósa van egy kicsit, Bence, gyere Kirdel! Haide, Antonio, haide! Gyere, Balázs, egyből! Ügyes, ez az! Vorbește, David, vorbește, te erai singur! Haide, Antonio, vezi că pleacă! Haide! Dar nu așa, măi! Din prima, David! Hai, Paul! Gyere, Bence! Ez az ügyes! Te rúgd el! Așteaptă, vende pe la Siria! Fie sus, liber! Da! Iuri, Balázs, Iuri, pleacă, Antonio, pleacă! Pleacă mai repede! Yes, Filip! Balázs, pentru că... Haide, Antonio! Bravo! Vorbim meg vele! Gyere, Filip! Gyere, Balázs! Gyere! Bravo, Filip! Om, David! Bence, Lipki, Bence! Bravo, Antonio!
Haide, Filip! Bola să ofender. Bate tu, David. Da, da. Dar nu la poartă. Deci fă Paul. Oprește mingea acolo și joacă cu Paul. Că-i singur. Merge cu Paul. Târziu. Iară Bență că e Rical. Mai repede Paul un pic. Dă la coleg, nu la adversar. Bravo! Pas! Dă și pleacă! Dă la coleg! Yugi bola! Yugi! Pas Coldol! Ia tută! Pas Coldol! Pleacă Bențe! Uite! Scopul ele Bențe! Ti Giorgio Bombențe! Paul urcă un pic mai sus! Pleacă Filip! Pleacă Filip, lungă Filip! Haide! Ești, Paul, ești! Atacă-l! Bravo! Hai David! Haide, Paul, unde urci? Paul, mai în spate! Așa! Bravo, Bente! Bine ați bolat, mögötted van. Menj vele! Gyere! Ez az Bence! Vino, Tudor! Di prima che viene Filip, vino, haide. Még egyszer Bence, gyere, határozottan, gyere! Lépj ki Bence, lépj ki, támad ki! Bravo, Marc, bravo! Bence támad ki, ne hagyd rúgni! 30! Are pe short! Segíts üres szélen. Haide, Paul, vino la ea. Haide, Tudorică. Hai, Tudor. Hai, Tudor. Haide. Așa. Bravo. David, mai sus la adversar. Mai sus, că ai o. Gyere, Bence. Egyből. Ügyes. Egyedül Balázs. De pontosan. Haide, David. Așa. Gyere. Haide, Antonio. Out. E bine, Antonio. Haide, David. Bravo, Edi. Hai, Paul. Bravo. Hai, Raul. Du-te. Raul, nu ești atent la joc! Haide, Tudor. Da, ca să nu vină nimeni. Da, Luca, bravo! Gyere, Bence, most. Bam. Ügyes. Közép ott van. Hai, Da, Tudor, la ea Luca. un pic. Bravo! Da, Marc, pe poartă, 1-1, ține-o teren! Haide, David. Haide, prea ușor. Bravo, Balázs. David, poziții lateral și lateral. Ia-o, Balázs, aici-o, Copul Paul, Balázs. Ia și Copul Paul, David, ia-o. Așa, hai cu el. Bravo, Antonio. Hai din prima. Un corner. Hai, mai atent. Balázs, Copul, David, ia-o, Paul, ia-o. Bence, Fogienberg, Antonio, ia-o. Tudor, ia-o. Paul, ia-o. Tudor, om aici. 7-7-le. Paul, du-te cu el. Du-te, Paul, că ești în urmă, uite. Bravo! Marc, Matei, Marc! Singur, David. Singur, uite cu Bence. Dincolo.
Dacă dai în stânga, dreapta, e dreapta. Bravo, Mari. Iară, Bence. Bravo. Ezot. Iară. Mai sus un pic, David. Bam. Da? Vezi, Paul, că iar a plecat. Ieși, Edi. Prinde, măi. Ești în care... David, ia somnul. Antonio, ia omul. Ieră-mă la așa. Bun. Hai, Tudor. Du-te, Tudor. Du-te, tare. Ezus, Bence. Haide, Tudor, la ea. Vezi, Paul. Bravo. Bine, Bolas. Még egyszer. Ieși, Edi. Vrea să fie mingea ta. Lasă-l, Antonio, acolo. Vino, David, față tu. Mult mai tare. Tare, David, dinainte. Da? Dinainte. Haide. Tare. Nu te ascunde, Antonio. Hai. Hai, Tudor. Haide, Tudor. Piccolo liber. Bravo, Andrei. Lungă. Vem, Bence, vem. Iară, Bence. Ezus. Poți pun. Poți. Ott van Balázs. Segít vissza, Bence. Ügyes Balázs, ez az. Vissza a helyemre. Mögé. Haide, Antonio. Bravo, Haide, Eduard. Paul, prea mult a ieșit iară. Andrei. Stângul. Tot tău, ieși stângul. Mergeți, Bence. Haide, Tudor! Hei! Ce te lași pe spate? Vino odată, pune presiune pe el. Pleacă-te pe minge. Stai lui. Raul. Așteaptă, Eric, așteaptă. Așteaptă, Eric, aici, du-te. Față acum. Te ajută și Balázs. Haide. Mult, Balázs, mult. Mult, Ivan. Da, Tudor. Haide, Paul. Tiene, Tudor. Bence. Aturi, késő. Di prima, David. Este domnul. Hai. Oprește mingea. Despre Paul. Merge omul liber, David. Singur Paul. Gyere, Bence, kérjük el. Ne bújj el. Bravo, Paul. Ti ajută, David. Du-te cu ea. Urcă. Faci acum, faci. Gaura. Eduard, în spatele tău! Haide, Antonio, pasa în gaură mai repede. Că puteai. Iară, Bence, din prima Paul. Singur acum, singur. Dincolo liber. La cu tine. Paul, dincolo liber. Bravo, Tudor. Iară, tauă-ți, ce tot? Haide, Antonio, urcă singur! Ce ai vrut? Uite aici. Păi tu preluat Turcia. Ia un dat. Paul strânge. Haide.
S-a auzit, s-a auzit. Puma, Victor. Ieși. Iară, Patrick. Pontușon. Haide, Victor. Și în spate, Andrei. Dar cu tine, ești Cezar. David, nu te băga în el, coboară și ține mingea, da? Sau dacă vrei să iei, vorbește. Strigă eu. David, treci la bară. Luați-vă în fiecare, Andrei, ia om. Victor, omul, vezi că pleacă. Haide, Antonio, Andrei. Haide, George. Ești, Victor. Nu te feri că nu te mănâncă. Ești, David, ce cauți acolo? David, ești, l-ai scos din offside. Șapte. Merge, Victor. Sus! Uite, Robi, uite. Da. Din prima, David, haide, Da. aproape de el. Așez cu fața. Iar, Patrick. Da. Așa, bravo, Andrei. Atenție cu tine, dai. Din prima, David, tare. Haide, Robi. Haide, David. Așa. Haide, Victor, de ce te oprești? S-a fluierat? La fluier vă opriți numai. Nu te vezi. Hai sus, David, hai. Hai, ia mingea, desfă, George. Robi la loc. Urcă mai sus. Victor, ce cauți acolo? Iughi, Patrick. Hei, Ture. Probabil. Vino, Victor, la pas. Închide poarta noastră, Andrei. Înapoi cu el. Înapoi cu el, Maci, Coldol. Erușepen. Bam. Uite, Patrick, prinde Cezar. Hai, nu nimica. Patrick, vii să coptă Maci, Coldol, Erușepen. Eu? George. Patrick, Foghienberg, David, Iaum. Robi, omul. Ești, Victor. Ieșim! Uite, Patrick. Încă o dată. Haide, Andrei. Bravo. Iar, Patrick. Uite. Haide, Robi. Vino. Da. Prea ușor. Da. Bravo. George, Urcă nu pasaportii cu ea. Raul, hai George, jos. Nu Hai jos ieși. că doi stau în fața porții ca să te aplaude pe tine. Vino la schimbare. Hai jos. Singur, George. Dincolo, David. Singur, De David. ce stau ea, mă? Uite la margine. Bravo. Urcă, Andrei. Pleacă centru, Victor. Oferă-i soluție. Ce zice, mă, Dan? Victor, te bagi în el. Ce cauți în margine? Asta avem cu latul, bă, în meci. Omul, Victor. Iar, Patrick. Haide, Andrei. Haide, Victor. Bravo, Andrei. Haide, Andrei. Haide, David, nu te întoarce cu spatele. Hai sus, hai. Victor, treci în zid. Hai, David, hai. Victor, treci în zid. Comand. Andrei, treci în zid. Uite acolo, lângă domnul arbitru. David, ia om. David, du-te Atenție! ia om. Cezar, fă zidul. Dar vorbește cu ei. Unde să meargă? Stânga? Stânga. Ia om, George. Linia zidului. David între el și adversar. Andrei, s-o sărit? Da, cred, s-o sărit. Ce ai vrut să fac? Deci fă mai mult, David. Uite, David liber. Apagă un pic Merge exterior. cu George. Ne-ai dat exterior. Singur, David. Mai tare. Iară, Patrick. Uite, haide, Andrei. Bravo! Tu arunci, Andrei.
Vistă-vele, aruncă la picior. Pune jos. Haide, Victor. Pune jos. Bravo! Bravo, Eduard, Andrei. Eduard. E prea grămadă acolo peste ei, prea grămadă e. Vino mai în margine, lasă la Eric ăla. Aici mai sus, Târziu mai. cu David Vistă-vele. Acum, Aruncă uite tu la primești. picior, Andrei. Uite el! Ai văzut-o? Știi de cum ar? Bravo! Hai, Bravo, ai băi. tot timpul din lume. Haide, Victor. Ia Asta la boală. înseamnă preluarea greșită. Iar Patrick. Din prima, George. Da. Haide. Urc. Rămâi, David. Hai, Eduard. Bravo, George. Bravo. Ești, Robi. Haide, prea ușor. Faci plec, da, dă-o, da. Eru pe Patrick echipit. David, Bun, nu ieși. hai. Haide, Andrei. Bravo. David, nu ieși de acolo. Aveai și Da? pe lung acolo, Că puteai să sunteți dai doi și lui. fundași numai. Dacă ieși și tu, cine mai rămâne? Marc. Eduard, Pleacă, central. pleacă, Robi, pleacă. Eru pe Învilia, spide-l. Haide, Robi, ia Hai, mă, ajută-te hai. înapoi. Haide mai repede. Tot cu el. Bravo. Hai, respirăm un pic, domnule. Iară, Patrick. Iară, zăzează. Ügyes, hagyod ott. Haide, Victor. Ügyes. Patrick. Iară, Patrick. Da, calmăm, Haide, Eric. Ieși, George. Dă și plec. Bravo. Iughi, Patrick, sil. Forți cu ea, Robi. Haide, atenție la preluare. Hai, Matei. Sau, Desfă, haide, Patrick. Desfă, Patrick. George mai sus. Haide, Victor. Haide. Patrick. Victor, măi, da. Poate portarul așa ușor. Moră-ți, Patrick. Ieși, Andrei. Haide, David. Bravo, George. Dar cu cine? Haide, nu nimic, mai atent, Cezar, haide. Robi, atent aici. Robi. Hai, Eric. Victor, om. Haide, Andrei, omul. Stăm și ne uităm. Bravo. Andrei, luați-vă om! Stați doi la același adversar! Cine urmează la atacat? Nu. Da, tu. Haide, Victor. Atât, Victor. Rămâi, Robi, Patrick Amber. Rămâi, Robi, omul. Hai, Robi, haide. Atât, Robi, îl las acolo. Atât. Coboară, Robi, coboară, hai, omul, uite. Zecele. Haide, Victor. Mai aproape de el, David. Singur. Bravo, George. Andrei. Ia-ți om. Haide, Victor. Ieși, Robi. George, unde ești? La loc. Haide, Victor, acum. Dincolo. Dreapta, Andrei, strânge spre dreapta. Haide, Victor. De ce, Patrick? Eric? De Victor, ce? pune odată. Ia Între ajută. noi! Bine de ea, hai. Matei! De ce nu vorbești? Ia ușor. Iar poate. Acum. Singur! George. Singur! Bravo, Cezar. Desfă, David. Uite, David liber. Singur. Urcă cu ea. Bravo, măi. Hai, Andrei. Haide, Andrei. Ia ușor. Haide, Victor. Ridică-te. Atât, rămâi, Robi, rămâi. Atât, lasă-l acolo, Victor. Între ei stai. Vino acum ușor spre el, Victor. Haide, Victor. Lasă-l pe portar. Du-te, Victor, du-te. Poate că Amber vigează. Da, urcă! David, nu ieși. Bravo! David, nu
ieși, Andrei, ieși tu, da? Ieși tu. David, tu în centru să nu Așa, mai Patrick, ieși. așa, Lasă-l curat. liber, da? Bravo, Eduard. Vino. Filip, vino, Filip. Tot! Mai tare, Victor. Iar, Patrick. Uite, Ei, nu Andrei, merg, nu cum o merg. aștepți, Andrei? Uite, Andrei, cum o aștepți, Andrei? Pe loc, ține-ți o fură. Victor, haide, uite. De ce nu mă informezi? Mai sus, Filip, ce faci? Unde ești? Ești atacant. Mai sus, urcă mai sus. Filip, dincolo jucăm acum, nu? Urcă! Uite, acum, Urcă! acolo trebuia să fii să ieși el. Bravo, Andrei. Poți, Patrick. Haide, Filip. Da. Ia sus ești, David. Hai, Patrick, Haide, sus! haide. Da. Nu pică în cap. Răbdare, Haide, răbdare, nu te băga în trei. Iar, Patrick. Da. Eni, hoi, odie, Filip. Haide, Filip. Vino cu el, vezi că pleacă, Andrei. Bravo, singur. Pune Da, jos. pune jos. Singur. Fă! Atenție, Robi. Urc! Pe loc! Pe loc! Ușor, atacă-l ușor. Hai, George. Haide, Da. haide, Robi. Hai, Robi. Așa. Singur. Singur, Da, David. Patrick. Singur, George. Ia o tire. Vorbesc, nu mă să vorbesc. Da. Bravo. Intră, Intră. Vezi, David, ai om. Bravo. Bravo. Încă o dată. Tare. Mai Hai, tare, Andrei, David. hai, Andrei. Pune tare Mai piciorul. hotărât. Bravo, Da? Raul. Așa. Hai, la loc. Deci, fă, David. Merge, omul liber. Marc, Alege-ți nu te unul. dreapta în loc. Vino, Andrei. Uite la... Sau poți și lungă, Cezar, dacă n-ai cu tine. Lungă, Cezar, lungă, dacă n-ai cu tine. Singur, George. Haide, Filip, pune jos lui. Hai, Matei. Atât, Așteaptă lasă-l pe să portar, așeze lasă, jocul, lasă, așteaptă. lasă acolo, Filip. Atât, Robi, mai sus. Bine, bine, Acum, Eduard. Ieși, Andrei. Bravo, David, să nu treacă. Bravo, Andrei. Desfă. Da, mergi, Haide, Robi. 1-1. Mai. Iar poate. Uite, vegheți, haide, Filip. Atât, lasă portarul. Du-te acum. Bine, Marc, bine, Marc. Dacă pasează, vino, Filip. Ești, Robi. Ești. David, omul. Da. Unul numai. Așează, Haide, David. așează, Așa, Eduard. bravo, pas. Haide, David. Bravo, Eduard. David. Hai la loc, De ce nu David. așezi? Lasă mâna, hai la loc. Așa. Marc. De la poartă. Patrick Paul, bă, Filip, treci în zid. Andrei, treci în zid. Filip, treci în zid. Andrei, treci Vezi-o, în Siret. zid. Atenție, David, ia om, așa. După lovire pleacă toată lumea. Colțul lung, Cezar, colțul lung te pui. Dincolo, Cezar. Urmăriți, bravo, Cezar. Raul nu pleacă. Deci, bă, David. Eduard nu Deci, pleacă. bă, Andrei nu Singur, pleacă. George, urcă cu ea. Vino, Robi, la pas un pic. Vino, Andrei, la pas, nu te ascunde. Ieși, George. Andrei, poarta. nu vă ascundeți, veniți spre el să primiți mingea. Singur, George, dincolo, David. Așa, singur, David, te ajută margine. Bravo, haide, Filip. Hai sus. Da, Patrick. Bravo, Filip. Așa, David, măi, bravo. Fii mai hotărât. Așa. Uite, Patrick. Adu. Atât, Filip, lasă portarul, Robi, mai sus, Robi, Andrei, urci cu omul, haide, Filip, ești, Robi, ești, așa, bravo, haide, Filip, Patrick Morat, sempre răzbun, du-te, Filip, du-te, ieși, Andrei, ieși, bravo, Andrei, poți, moș, haide, Filip, că ți-o dat-o, Eduard. ia ușor, În loc la... iar Patrick,
Eric. Da? Sugeți, haide Filip. Rămâi David, ai om! Coboară David că ai om! Așa, George, bravo! Da. Aian, loc la Raul. Din prima, George! Așa! Deci am zis Eric, Acolo, Andrei. Eduard și Raul, da? Așa, du-te la adversar! Așa! Du-te cu el! Hai, George, prea ușor! Vorbește Cezar! Desfă, George! Unde mă mă? Singur, David, singur! primar. Vino, Andrei, la pas! Hai, mai repede. Hai, nu-i nimic, mai tare un pic! Vreau să aștepta că vii viteză. Robi, arată-te! Da? Să aibă soluție, vezi că vine! Bun, haide sus. Haide, Filip! Haide, Filip! Iasă, Coman, Eric, Încet! Raul Hai, Filip! și Eduard. Eduard, Eric, Andrei, Raul. Hai, vezi ce vreau. Merge, Cezar! Singur, David! Urcă mai sus, Filip! E greu aici, David! Ai om la margine! Urcă, Robi! Și pas la margine mai tare! Cam bracă totodată. Urcă ea! Și pas el! Bine. Haide, Andrei! Haide, Andrei! Urcă! Haide, Andrei! 1 la 1! Acum, David! Așa! E, Haide, ia. Andrei! Urcă! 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 Și vino, Filip! Mai sus, Robi! Mai sus, Tare. Robi! George, Da. ai om! Răbdare! Pentru David! Așa! Haide, Filip! Eze, fața Haide, porții cu haide! ea! Iară, Patrick, haide! Ce? Haide, David! Spune stâng, de ce nu pui stângul, Matei? Robi, Matei. lângă bară, ce căutai? Stângul. Aveai adversar? Bravo, Marc. Nu. Păi aici era periculos, da? Nu mai intra așa mult în poartă. Nu e scordar. Vino, Filip. Vino un pic, Filip. E, George, Singure. ieșiți! Aian, e Iuri, singur, Aian. Hădă. Haide, Filip. Pe tine, Haide, Patrick, haide, pe haide, tine, haide, Patrick, haide. pe Așa, așa, tine, haide încă o Patrick. dată. Hai, Bravo. Filip! Nu te mai opri. Du la portar. Du-te dincolo, Eduard. Mută, Eduard. Atât, Filip. Coboară un pic, coboară. Haide, acum, Filip. Stau și mă uit. Bravo, David. Din prima, Raul, George. de ce nu vii la ea? Ține de ea. Calm. O dăm lor, Filip, numai. Atât. Coboară mai în spate, Filip, ca să-i vezi pe amândoi. Mai în spate. Filip, acolo ce închizi? Nu o să mai dea cu portarul. Înțeapă. Nu nimic, bravo. Singur, David. Lângă tine. Bravo. Haide, Robi. Te ajută la margine. Margine. Haide, Robi. Bravo. Haide. Așa. Nu mai pune talpa pe Haide, ea. Filip. Iar poate, chiar să dea mega Toate din grămadă. Vezi că pleacă Andrei, uite, Nu gaura. departe! Nu mai dat-o. Bravo, Andrei. George, ia om, David la bară, George, ia om. Andrei, ia om. Andrei, uite acolo. Restul cu om, fiecare, George, omul. David lângă bară. Unde-i bara? Bravo, bă, Matei! Robi, uite cum a Patrick! plecat omul. Patrick! Stau și mă uit. Bravo, Matei! Păi du-te cu el, tată, nu-l mai lăsa. 15! Otman, segui, Cristo aici. Hai, Robi. Așa, dincolo. Acum, David. Da, Raul! Bravo, George. Acolo e Matei! Vezi, 1 la 1. Bravo, Aian! Bravo, Aian! Da, Bine. da. Haide. Mai e, vino. Haide, bravo. Bravo!
Bravo, George. Văzut? Ieși, Robi. Bine, bine. Bravo, Patrick. Haide, Tudor. Hai, Tudor. Desfă Marc. Desfă Marc. Haide, Tudor. Acum, Andrei. Atenție la preluare. Haide, că e acolo. Haide, Andrei. Coboară. Hai. Coboară, David, Adu, acum. Coboară. Așa. Da. Bravo, George. Nu atac Raul, nu atac Ian. Da, Luca, continuă. Cine, Andrei? Pune jos și pasează. Bravo, Marc. Desfă Eduard. Mai mult. Joacă-l Iona. Acum. De unde a venit? Du-te, Tudor. Așa. Vino, Tudor. Încă o dată. Haide, tare. Da. Singur, George. Hai, Singur. nu mai folosi Singur. exteriorul. Singur. Da, Haide, singur. George. Bravo. George, e singur, ascultă-mă! E singur! Matei. Fă preluare și urcă și ridică capul! Bravo. Și un gol la pot. Meritatul Patrick, ne-ai zis, nu? Doar tu vei. Bravo, Andrei! Hai, bravo! Eric. Nu viați, Patrick! Eric. Lasă Andrei pe la Marc. Dreapta, bine? George, du-te în față, bun? Da? David, rămâi! Da? Hai, George, hai mai repede! Așa, ții de acolo! Haide, urmărește! Haide, Robi, nu te întoarce! Pune latul frumos! Întorci spatele! E frică? Frică, nu mai în față! 3 minute! Băi, stai că... George, bravo, David, vorbește asta! Haide! Haide, Robi! Haide! Așa, pasă! Da, continuă, Raul, bravo! Haide, George! Continuă! Rămâi, Bravo. David! Aici puțin mai atent. Schimbă, Marc. Dai, doar. Bravo, urcă pe ea. Haide, Da, Tudor! da, Hai, nu ia! te Pasă acum, confund. pasă aici! Mai tare! Dau în față! Haide, Robi! Stai să nu uitați! Lăsați-l doar! Stai jos! Eduard, nu mă pun în fundă, uitați acum. Raul. Hai, Andrei! Haide, Andrei! Bravo, Andrei! Scoate ceva! Gata, hai, eu nu am înțeles. Da, Haide, la George! poartă. Du-te, George! Dar nu era încă o dată că nu auzi. Care bate? Hai. George, desfă aici! Merge, David, uite omul liber! Singur, urcă cu ea! Uite, dincolo cu ea. Pleacă, Andrei! Haide, Tudor! Hai, Tudor! Vezi că vine! Mai chizi, mai Vorbește, hotărât. Cezar! Mai Strigă, ai hotărât. adversar! Da? Vorbiți! Mai ales tu ca portar! Iar pot. Ezo, uite! Două plăi. Hai, Tudor! Du-te! Du-te, presează! Moare, Haide! Eduard. Hai, măi! Hai, Tudor, aleargă, stai și te uiți, măi! S-a oprit faza? Deci, urcă cu ea. Vino, Andrei, așa! Bravo, David!
Uite, Patrick! Vino, Tudor! Bravo! Bine, George! Bravo, George! E autorie, Davide! Da, Raul, da, hai atent. Cu mâna, George! Bun. El bucumă. Chiar, Patrick, chiar, nu juca înapoi cu el! Hai, moră! George, ce faci? Faci duble acolo! Nu mai juca înapoi cu portar! Raul și Raul. Ați avut Raul 70 amândoi. centimetri. Ce dai pas acolo? Raulică. Bravo, bă. Greu să dai și Doar Fred Patrick, ne rupează. Desfă, George. Dincolo, David liber. Singur, David. Singur. Bănem. Chiar, Iubi, scuze. Haide, Robi. Haide, Robi. Bravo, Iona. Încearcă cu adresă. Lasă-o afară, David. Bravo. Lasă-l pe Andrei, tu coboară. Așa. Vino, Tudor, pe partea lui. Redublat, David. Haide, hai mai atent, redublat cu el. Ia om, fiecare du-te cu adversar, Robi. Du-te, Tudor. Vezi că vine Andrei? Bravo, George. Și încă o dată. Ieși, David. Ieși, George. Ieși din care... Te ajută, târziu. Singur, George. Mai departe. Haide, Robi, vino la pasul. Haide, Robi. Haide. Hai, Tudor, haide, ieși, Robi. Vino, Robi, tu arunci. Uite, Robi, înainte. Du-te, Tudor, un pic. Haide, Tudor, ia. Bă, Eric, prea mult ai venit în ei. Hai, Tudor, la ea. Bravo, Robi. Bravo, George. Hai, mă, unde luat. Ieși, Andrei. Da, intra prea repede. Lasă mingea, Andrei. Du-te, cere, Andrei, du-te, cere. Târziu. Haide, George, grăbește-te un pic. Mergi cu George. Târziu. Uite cum a plecat, târziu. Du-te, Robi, du-te. Centru. Mergi cu George. Haide, Robi. Uite, Patrick. Bol, Sil. Bol. Ezo, du-te. Du-te. Hai la loc, nu nimic, ia lor. Hai la loc. Vino, Tudor. Haide, Tudor, du-te, prețează acum. Ce-i de partea asta? Singur. Haide, Andrei. Oi. George coboară. Haide, David. Hai sus, David, hai, că ai primit pauză. Hai sus, David. Desfă, George. Du-te, David, ia mingea. Așa. Robi, urcă mai sus. George, coboară. David. Singur. Vino, Robi, spre el un pic. Vine. Mai tare. Bravo, David. Uite cu Andrei.
stau cu tine în față, Andrei! Bravo, David, haide, George! Gata, este. Haide, mergi la gimnastii, haide, scoli pe vețele. Hai, bate scolul pe ei. Hai, bine, învățări. Mersi. Ne vedem în viitor. Da. Să știi că era să revenim.